Ce teste staff ai dat? Păi și eu sunt curioasă. Am dat teste de admin. Cu cine le-ai dat? Cu unul cu ID mic și când începea numele cu Q. Avem bunic. Zi, frate, cum îl chema? Nu mai știu. Începea numele cu Q. Auzi? Da, ia spune și mie, ce la meta? Ce la meta gaming? Nu m-a întrebat Power, m-a întrebat Karem. Așa. Nu mai știu, m-a întrebat Random Deathmatch, DM, DM. Și fix meta nu te-a întrebat, nu? Serios să zic că nu întrebat. Păi, Ce e la Power Gaming? Sar de pe munți. După ce corect. Bine, frate, acum înțeleg stuff. Deci vrei să încep de la super administrator? Știm? Încep de la ce grad vrei să începi? Vreau să Dacă vrei să dai și fondator. Nu, Nu, eu zic să dai Cronostrasid, că se descurcă băiatul gen. Vreau helper-ul. Că dai tu. Acum, frate, vezi că trebuie să dai relog ca să-ți apară stuff-ul.